Bună dragilor și bine ați venit pe canalul meu, eu sunt Victoria și astăzi vă invit din nou la un mic tutorial. Astăzi vreau să vă arăt cum montez ochiurile pentru a obține această muchie ca din fabrică, pentru elastic, un ochi pe față, un ochi pe dos. Și se poate lucra atât pentru căciuli, cât și la cardigane, mănuși, șosete sau alte articole tricotate care se începe cu elastic. Avem nevoie de andrele, un fir ajutător, dar de preferat un fir care nu se scămoșează. Și firul ajutător va fi scurt, atât cât vom monta doar ochiurile, și firul cu care vom lucra. Deci, cu metoda clasică vom monta jumătate din numărul necesar de ochiuri. Adică dacă eu pentru o căciulă de 100 de ochiuri voi monta doar 50. Și montăm cu metoda clasică și eu vom monta astăzi doar 10 ochiuri pentru ca să nu ne întindem prea mult cu acest videoclip. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Da, și pentru rândurile de întors vom monta și 2 ochiuri de margine, iar la rândurile circulare vom monta doar numărul necesar de ochiuri, jumătate numărul necesar de ochiuri. Poftim, am tăiat capătul, nu mai avem nevoie, și luăm firul care vom lucra articolul. Și începem chiar și cu primul ochi. Și dacă vom lucra circular, vom lucra 3 rânduri pe dos, iar dacă lucrăm rânduri dos întors, vom lucra primul rând pe față. Așa, toate ochiurile lucrăm pe față. Al doilea rând pe dos. La rândurile circulare va fi și al doilea rând pe dos și al treilea. Și al treilea rând pe față. Acum vine partea cea mai interesantă, va trebui să culegem ochiurile de lângă firul ajutător, astfel dublându-le. Primul ochi se nelucrat, apoi avem ochi pe dos, următorul ochi se ridică și se lucrează ca un ochi pe față, ochi pe dos, iarăși ridicăm firul, îl punem pe Andreea și îl lucrăm ca un ochi pe față, ochi pe dos, ochi pe față, iarăși ochi pe dos, ochi pe față, pe dos, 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 pe față, pe dos. Și vom termina cu ochi pe față. Ba da. Și ultimul ochi de margine. Întoarcem lucrul și deja vom lucra ochi pe față, ochi pe dos, elasticul,
asta este toată șmecheria. Ultimul lucru care vom face, vom scoate firul ajutător și firul ajutător va trebui să-l desfacem. Nu se scoate așa cum am montat noi ochiurile cu croșetă, v-am mai arătat în alte tutoriale, ci vom scoate și pe alocuri chiar putem să-l tăiem. Ia uitați deja cum arată mochia noastră. Haideți să vedem ce facem cu firul ajutător. Firul ajutător se desface. Da? Uite așa. Iar având în vedere că noi putem să lucrăm ploverii cu această metodă sau articole mai mari, putem să și tăiem. Dar aveți grijă ca firul îl tăieți doar pe cel ajutător, cel cu altă culoare. Desfacem și ia uitați cum arată. Este puțin mai migălos când scoatem firul, dar eu zic că este mult mai ușor față de metoda italiană. Mie îmi place foarte mult cum iese marginea, iar dacă sunteți curioși cum montăm ochiurile cu croșet, atunci rămâneți mai departe alături de mine. Așa, la fel, cu fir de altă culoare și de preferat un fir fără puf, montăm jumătate din numărul necesar de ochiuri plus un ochi. Însă cu croșeta puteți face și lanțul mai mare, adică cu 2-3 ochiuri mai mari, nu contează, ochiurile nu contează cât de mari sunt, eu le fac de obicei mai mărișoare pentru ca să-mi fie mai ușor să le culeg ochiurile. Ce vreau să vă spun este metoda mai ușoară pentru a scoate firul. Te chinui puțin până culegi ochiurile de pe acest lănțișor, iar apoi când la final, când vrei să scoți firul, pur și simplu tragi de capăt și ai scos firul până la capăt. Nu am numărat câte ochiuri am, dar cred că am destule. Am 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Da. Avem prea mult încă. Sper că nu mă las fir să-l rup. Am zis că montăm 10 plus 1, da? Și am montat mai mult. Bun. Acum luăm firul cu care vom lucra și culegem 11 ochiuri. Dar uitați, lănțișorul, asta este partea de pe față, iar partea de pe dos are niște nodulețe aici. Din aceste nodulețe noi vom culege ochiurile și nu altfel. Bun. Introducem andreaua și avem un ochi, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 plus un ochi. Acum când culegem deja ochiurile, da? Le culegem fix pe Andreea, nu mai larg. Bun, am cules ochiurile și acum nu mai lucrăm primul rând cu rânduri pe față, ci lucrăm primul rând pe dos. Dacă lucrați circular, veți lucra toate 3 rânduri pe dos, iar dacă lucrați rânduri dus întors, aici va trebui să inversăm ordinea rândurilor și lucrăm primul rând pe dos, pe față și pe dos. De ce? Pentru că atunci când vom culege ochiurile, vom dubla numărul de ochiuri, va trebui să culegem de pe această latură, da? Nu de pe partea cealaltă. Și al doilea rând este pe față, primul ochi se ne-a lucrat, lucrăm ochiurile pe față. Și al treilea rând pe dos.
este cea mai simplă metodă. De fapt, ambele sunt cele mai simple. Acum, voi hotărâți care este mai ușor pentru voi. Bun, acum avem ochiurile pe față, partea de pe față. Primul ochi se ia nelucrat și acum va trebui să întoarcem lucru și să ridicăm ochiurile de pe latura de pe dos. De pe dos lucrul, de fapt. Ia uitați, se văd ochiurile. Hai să întoarcem Andreea. Acestea sunt ochiurile care va trebui să le ridicăm. Da? Uite așa. Doar că va trebui să tragem cu ochiul pe dosul lucrului. Și acum, ochiul ridicat deja este pe dos, iar ochiurile de pe Andreea sunt pe față. Iarăși, întoarcem pe dos, următorul ochi, îl ridicăm. Iar următorul ochi pe față. Întoarcem lucru. Lucrăm pe dos, pe față. Iarăși. Pe dos. Ochi pe față. Pe dos. Pe față. Vă uitați să nu scăpați ochiuri. Și aveți grijă ca primul ochi să-l luați corect, altfel rândul va înclina dacă nu veți lua din primul ochi. Veți culege ochiurile de pe margine, da? Cum scăpați un ochi, cum se înclină lucru. Iar dacă se înclină lucrul, deja marginea nu mai arată atât de bine. Iarăși, ochiul pe dos. Ochi pe față. Ochi pe dos, pe față. Și nu uităm ultimul ochi să-l ridicăm pe dos. Și ochi pe față. Haideți să scoatem acum fierul. Desfacem primul noduleț care s-a format, da? Și pur și simplu tragem fierul. Ta-da! Bineînțeles că fierul gri este cu mohair și mai trage fierul, dar nu este nevoie să-l tai, să-l scot. Și la fel e același rezultat, da? Atât prima metodă, cât și a doua metodă. Muchia este la fel de frumos. Și uite așa lucrez eu marginile, atât la căciuli, cât și la plovere, mănuși, chiar și șosete, montez și îmi place foarte mult cum se așează. Cam atât a fost pentru astăzi, sper că v-a fost de folos și acest tutorial. Nu uitați să vă abonați la canalul meu ca să fiți la curent cu următoarele mele tutoriale. Mi-ar fi de folos dacă ați distribuie și acest tutorial. Aștept comentariile voastre, iar până la următorul meu tutorial vă urez mult spor și v-am pupat!